Bine v-am regăsit! Mulțumesc tuturor pentru vizionare! Să trecem la treabă! Azi vom începe să facem o pasăre. 6 piciorușe simple în inelul magic și creștem treptat până la 48 de piciorușe simple. Adică, rândul 2 dublăm, rândul 3, un picioruș simplu între cele dublate, rândul 4, 2 piciorușe simple, pe următorul îl dublăm, rândul 5, 3 piciorușe simple între cele dublate, rândul 6, 4 piciorușe simple, înmulțim, rândul 7, 5 piciorușe simple, pe al 6-lea îl dublăm.
Și rândul 8, ultimul al creșterii, lucrăm 6 piciorușe, pe al 7-lea îl dublăm. Din acest punct facem 10 rânduri simple, câte un picioruș în fiecare picioruș simplu. Între rândul 10 și rândul 11 montăm ochii. Funcție de diametrul ochișorilor, lăsați piciorușe între ei. Dacă nu aveți ochișori cu prindere de siguranță, puteți folosi nasturi sau îi puteți desena cu ață. După montarea ochilor, efectuăm descreșterea pentru gât. Rândul 19, 6 piciorușe simple, descreștem.
Rândul 20, 5 piciorușe simple, descrește. Aici se termină capul și gâtul. Din acest punct vom continua corpul într-un tutorial viitor. Nu uitați să dați subscribe pentru a fi notificați la apariția lui. Mulțumesc pentru vizionare!